Dragii mei, bine v-am găsit! Eu mi-am pregătit aici toate ingredientele pentru niște chifteluțe marinate, dar gătite la cuptor. Mamele noastre, cel puțin mama mea, întâi prăjea chifteluțele în baie de ulei, apoi le turnau în sos de roșii și le băga la cuptor sau le fierbea pe aragaz, probabil după cum avea timp. Eu m-am gândit să nu mai stric aproape 1 litru de ulei prăjind chifteluțele în baie de ulei, ci să le gătesc la cuptor. În felul acesta nu facem fum, nu facem miros în casă, nu consumăm atât de mult ulei. În schimb, chifteluțele vor fi foarte gustoase pentru că, totuși, la cuptor capătă gustul acela de carne prăjită și nu carne fiartă. Chifteluțele marinate, după cum știți, le puteți servi clasic cu piure de cartofi, le puteți servi cu cartofi natur, avem rețeta pe canal, sau puteți să le puneți alături pur și simplu niște paste fierte simple care se vor combina cu sosul grozav din farfurie. Rămâne la alegerea voastră, acum haideți să ne apucăm de rețetă. Aici sunt ingredientele doar pentru chifteluțe. Ies în jur de 15 bucăți, 17 bucăți, depinde cât de mari le faceți și trebuie să vă orientați în funcție de numărul de persoane pe care îl aveți la masă și de cât de mare vreți să fie porția. Să zicem că obținem 15 chifteluțe, 3 chifteluțe la o porție, înseamnă 5 porții. Iar aici sunt ingredientele pentru sosul de roșii pe care îl vom turna în tavă peste chifteluțele gătite la cuptor. Eu am folosit carne tocată amestec de porc și de vită, dar dacă doriți un preparat mai dietetic, puteți să folosiți orice fel de carne doriți, eventual carne de pasăre pentru că este mai slabă. Mie îmi plac mai mult chifteluțele cu cartofi ras decât cele cu pâine înmuiată în lapte, mi se pare că sunt mai gustoase și am avut aici 2 cartofi mici pe care i-am dat pe răzătoare. Puteți să folosiți și un singur cartof ceva mai mare sau puteți să faceți chifteluțele cu pâine înmuiată în lapte dacă așa obișnuiți. Modul de preparare nu se schimbă. Atât cartofii rași cât și pâinea înmuiată în lapte trebuie stoarse bine de excesul de lichid. Apăsăm cartofii rași între palme și scurgem tot lichidul. Și în funcție de soiul de cartofi pe care l-ați avut, veți vedea că se adună ceva apă acolo în castron. Ia uitați cât lichid am scos. Punem cartofii rași peste carne. Ceapa trebuie tocată cât mai mărunt sau, dacă doriți chifteluțe mai fine, o puteți da la robot. Eu pun și un pic de verdeață la chifteluțe. De obicei pun pătrunjel, dar la chifteluțele marinate mi se pare mie că merge mai bine aroma mărarului. Folosiți ce aveți sau puteți să omiteți verdeața dacă nu vă place. Usturoiul îl tocăm mărunt sau îl trecem prin presă. La 500 de grame de carne e de ajuns un singur ou. Iar mai departe punem condimente după gust. Eu pun și o linguriță de boia de ardei, mai mult pentru culoare decât pentru aromă, dă o culoare foarte plăcută în chifteluțe. Am pus și cimbru uscat, sare și piper. Și acum, firește, cu mâinile curate ne apucăm de frământat. Trebuie să frământăm ingredientele foarte bine, vreo 5 minute, energic, până când totul se transformă într-o pastă omogenă care își păstrează foarte bine forma. Nu vă speriați dacă se colorează mâna, e de la boia, dar se spală imediat, nu rămâne colorată. Faceți proba și încercați să formați o chifteluță, ar trebui să își păstreze foarte bine forma. Și pasta noastră este gata de modelat. Punem cam 2 linguri de făină într-o farfurie și, ca să avem chifteluțe egale, trebuie să folosim o măsură. Pentru mine, cel mai comod este să lucrez cu lingura de înghețată. Dar orice altă ustensilă sau orice lingură mai mare face treabă la fel de bună. Așa că iau bucăți de carne, le trec prin făină și apoi le modelăm. Puteți să lăsați chifteluțele rotunde dacă vă plac mai mult sau le puteți aplatiza.
De asemenea, puteți să renunțați la făină. Avem pe canal o rețetă de chifteluțe la cuptor, la care nu am folosit deloc făină, dar la chifteluțele marinate eu le trec prin făină pentru că făina aceasta, atâta câtă este, ajută totuși sosul să se lege și să se îngroașe un pic. Procedăm în felul acesta până când terminăm de modelat toată carnea și avem chifteluțe egale trecute prin făină. Cu măsura lingurii de înghețată, mie mi-au ieșit 17 chifteluțe. Alegeți o tavă potrivită ca mărime în care să vă încapă toate chifteluțele și care să meargă bine la cuptor. Am turnat cam 2 linguri de ulei în tavă și l-am întins cu o pensulă. Și apoi am așezat în tavă toate chifteluțele și după ce le-am așezat pe toate, le-am întors pe partea cealaltă. Asta ca să aibă o peliculă de ulei și deasupra. În felul acesta chifteluțele vor rămâne fragede și suculente la interior și se vor rumeni un pic la exterior. Și pentru că în tavă e nevoie și de puțin lichid, putem să folosim apă, dar și mai bine ar fi să folosim puțin vin alb, care va lăsa o aromă deosebită și foarte plăcută în tavă. Dăm tava la cuptor, cuptorul să fie preîncins la 200 de grade și urmează să lăsăm chifteluțele acolo pentru jumătate de oră. Dar le vom întoarce la jumătatea timpului de gătit. Vă arăt puțin mai departe. Între timp putem să ne ocupăm de sosul de roșii. Am pus sucul de roșii, eu am folosit un suc de roșii de casă. Avem aici mult sos de roșii, care poate fi destul de acid. Dacă aveți probleme, e bine să corectați aciditatea sosului de roșii cu o linguriță de zahăr. Eu una nu am pus, nu prea avem probleme de genul acesta. Ne place mult aroma de dafin, așa că am pus 2 frunze de dafin. Sare, după gust, vă orientați și după câtă sare are sucul vostru de roșii. O linguriță plină de cimbru uscat, piper măcinat și mie îmi place la sosul acesta de roșii, mai ales la chifteluțele marinate, să pun și boabe de piper întregi. Dacă nu vă plac boabele de piper întregi, puteți să nu puneți. Au trecut 15 minute, deschidem ușa cuptorului și pentru că chifteluțele se rumenesc doar pe partea care vine în contact cu tava, folosind un clește, le întoarcem pe partea cealaltă. Dacă mai este nevoie de lichid, puteți să mai adăugați acum puțină apă sau puțin vin. Batem tava cu chifteluțe din cuptor. Sunt rumenite frumos, miros frumos, sunt foarte fragede, sunt foarte suculente. Dacă doriți, acum e momentul să opriți câteva chifteluțe pe care să le mâncați așa fără sos. Le-am întors cu partea mai rumenită în sus și am turnat peste ele sosul bogat de roșii, pregătit mai devreme. Și tava merge din nou la cuptor, reducem temperatura cuptorului la 180 de grade și lăsăm chifteluțele în cuptor încă 15 minute, cât să clocotească puțin sosul, să se lege și să scadă puțin. Așa arată chifteluțele noastre marinate. Nu pot să vă descriu suficient cât de frumos miroase sosul, cât e de bogat în arome, dar să vedem cum arată o chifteluță la interior. E perfect gătită, e fragedă, e suculentă și vă asigur că sunt și foarte, foarte gustoase chifteluțele marinate pregătite în acest fel. Le puteți servi clasic cu un piure de cartofi cremos sau puteți să fierbeți câteva paste pe care să le puneți alături în farfurie și care se vor îmbiba cu sosul delicios de roșii. Indiferent cu ce garnitură alegeți să serviți aceste chifteluțe marinate, vă garantez că vor fi absolut delicioase. Poftă bună vă doresc, dragii mei! Revin curând cu o nouă rețetă. Numai bine!